Sunt Monica Apostolescu, medic-oftalmolog la Clinica Clario. Sindromul de ochi uscat este unul din motivele principale pentru care pacienții vin la oftalmolog, în special în ultima perioadă. Sindromul de ochi uscat grupează o serie de simptome de care pacienții se plâng, de la simptome ușoare, cum ar fi ușoară usturime, ușoară senzație de ochi obosiți, ochi grei, senzație de arsură, uneori de mâncărime. Uneori, paradoxal, pacienții se plâng că lăcrimează abundent. Acestea sunt simptome minore. Ulterior, lucrurile pot să devină puțin mai complicate și pacienții încep să se plângă inclusiv de tulburări de vedere, de inflamații, de înroșirea ochilor, de dureri de cap. La un moment dat pot să ajungă la inflamații ale corneei, care este lentila prin care noi vedem și care, netratată la timp, poate să ducă la tulburări de vedere pe termen lung, permanente. Cauzele sindromului de ochi uscat. Vorbim în principal de două cauze importante. Ochiul uscat poate să apară fie datorită unui deficit în producția de lacrimi, fie datorită unui exces de evaporare a lacrimilor. Deci acestea sunt cele două categorii mari. În prima categorie, în care avem scăderea producției de lacrimi, cauza principală este vârsta. Odată cu vârsta, în mod natural, scade producția de lacrimi. La femei se întâmplă mai devreme lucrul acesta, în special după instalarea menopauzei. Altă cauză importantă de scăderea producției de lacrimi este activitatea prelungită în ultimul timp în fața ecranelor. Ce se întâmplă? Noi, când stăm foarte concentrați și privim atent, timp îndelungat, un obiect, nu mai clipim suficient de des. Scade frecvența clipitului aproape la jumătate, uneori chiar la o treime din frecvența obișnuită. În felul acesta, suprafața oculară nu mai este protejată de filmul lacrimal și atunci încep să apară simptomele respective. Lacrimile au un rol foarte important pe suprafața ochilor. Ele ne protejează ochii de toți factorii cu care venim în contact, de praf, de microorganisme, de alergeni. Ele au de asemenea rol în prevenirea inflamației ochilor. Lacrimile au și rol optic. Cu cât cantitatea și calitatea lacrimilor e mai bună, cu atât noi vedem mai bine. Lacrimile sunt produse în permanență pe suprafața oculară. Pot să apară probleme atunci când ochii nu mai produc cantitatea suficientă de lacrimi sau când calitatea lor nu este cea mai bună. Anumite boli pot să ducă la o scădere a producției lacrimilor și sunt boli autoimune, boli de colagen. De asemenea, sunt medicamente care pot să scadă producția lacrimilor, medicamentele antialergice, medicamentele antidepresive, anticoncepționalele orale sunt medicamente care pot și ele să ducă la uscăciunea ochilor. Sindromul de ochi uscat nu este o afecțiune severă. Nedepistată și netratată la timp poate să ducă însă la afectarea vederii pe termen lung. Atunci când jena oculară și usturimea oculară devin din ce în ce mai frecvente și devin chiar permanente în viața ta de zi cu zi, te sfătuim să vii la oftalmolog. Tratamentul ochiului uscat constă în aplicarea de lacrimi artificiale. Pacienții să folosească lacrimi artificiale fără conservanți pentru protejarea suprafeței ochilor. Într-o primă etapă, lacrimile artificiale sunt suficiente. Ulterior, poate fi nevoie să folosim geluri sau creme. Pe timpul serii, administrate cremele asigură o hidratare mai bună a ochilor. În faze mai avansate ale sindromului de ochi uscat este nevoie să folosim antiinflamatoare. Pot să fie antiinflamatoare nesteroidiene sau alte tipuri de antiinflamatoare mai noi care au rolul să îmbunătățească producția de lacrimi a ochilor. Ce putem să facem acasă ca să ne fie mai ușor și să nu apară acest sindrom de ochi uscat? Pur și simplu, dacă trebuie să stăm în fața ecranelor, dacă ăsta e jobul nostru, trebuie să ne punem un bilețel în colțul ecranului. Clipește. De asemenea,
La fiecare 20 de minute, timp de 20 de secunde, trebuie să privim la 20 de picioare, cum spun americanii, adică la o distanță de peste 6 metri. De mare ajutor poate să fie ca la o oră, să spunem, la fiecare oră, să stăm câteva minute cu ochii închiși. Atunci ochii se odihnesc, suprafața oculară se umezește, ne vom simți mult mai bine după aceea. Sfătuiesc pacienții să se ridice de la computer. La fiecare oră, 5-10 minute să se ridice, își îndreaptă spatele, toată postura este îmbunătățită, ochii privesc la distanță mai mare, clipesc mai des, devin conștienți de ceea ce fac și atunci inclusiv ochii se simt mai bine astfel. Încă un lucru, un sfat pe care l-aș da celor care stau multe ore în fața calculatorului. Îi sfătuiesc să-și poziționeze monitorul având marginea superioară la nivelul ochilor, adică să privească la calculator puțin în jos, la un unghi de 15-20 de grade, inferior față de orizontală. În felul acesta, suprafața ochilor este mai puțin deschisă și, practic, expusă. Lacrimile se vor evapora mai greu și ne vom simți mai bine. Este un sfat care funcționează foarte bine. E bine să bem apă multă, minim 2 litri de lichide pe zi, asta știm toți. Ce ne mai ajută pentru protecția ochilor, pentru o calitate bună a lacrimilor, este să încercăm să consumăm niște grăsimi bune. Grăsimile bune le găsim în pește oceanic, în nuci de orice fel, în morcovi, în brocoli. În general să căutăm surse de omega-3, de vitamină A, de vitamină E în alimentele pe care le consumăm. Cum putem să îmbunătățim mediul în care stăm? E bine să avem un nivel de umiditate în camera în care stăm undeva între 40 și 60%. Lucrul acesta este dificil uneori de realizat, având în vedere că folosim încălzitoare care usucă aerul. Uscarea aerului din jurul nostru duce la uscarea ochilor. Și atunci e util să avem niște dispozitive care se numesc umidificatoare, care au rolul chiar să și sterilizeze sau să purifice aerul din camera în care stăm. Deci e o idee bună să achiziționăm, să avem acasă umidificatoare de aer. Ce putem să evităm ca să nu se agraveze sindromul de ochi uscat? În primul rând, curenții de aer îndreptați înspre ochi duc la uscarea lacrimilor. Adică aerul condiționat, un ventilator, fönul pe care îl folosim de asemenea și el poate să usuce suprafața oculară. Vântul în exces când ieșim afară, dacă nu avem și niște ochelari care să ne protejeze inclusiv de vânt, atunci suprafața ochiului se usucă. În ultima perioadă de timp, datorită activității care s-a mutat acasă, foarte multe persoane, adulți și chiar și copii, au început să vină cu probleme legate de uscăciunea ochilor. Atât eu cât și colegii mei am avut în această perioadă multe cazuri de uscăciune oculară. Nu neapărat cazuri grave, dar mult mai multe comparativ cu cazurile pe care le vedeam înainte de pandemie. Omul modern folosește ecrane digitale și le va folosi în continuare. Este ceva ce nu putem să negăm și nici nu vom putea împiedica. Trebuie să ne adaptăm și să includem în viața noastră niște obiceiuri sănătoase care să ne facă bine și să ne permită să ne vedem de activitatea noastră obișnuită.